Avem un asistent medical care vede pacienți pe moarte și vrea să le curme suferința, așa că le dă diferite medicamente ca să își poată da ultima suflare și să poată merge în viața de după. Și deși el nu are niciun drept să facă pe Dumnezeu, mulți oameni nu l-ar condamna pentru lucrul ăsta, pentru că încearcă să le curme suferința. Singura problemă că au fost 400 de pacienți care au murit pe mâna acestui om și majoritatea nici măcar nu erau pe patul de moarte. Salutare, fan Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Astăzi vorbim despre unul din cei mai prolifici criminali din întreaga istorie a Americii și asta pentru că omul ăsta se presupune că a făcut în jur de 400 de victime. 400. Știu despre ce cazuri vorbim pe canalul ăsta, dar 400? Așa că spunând toate astea, vă rog eu frumos, spuneți-mi în care aia deoparte nu se merită, nu? Dar dacă sunteți subscriberi, poftă bună! Problema mea cu acest asistent medical este că el a reușit să scape basma curată 16 ani de zile și asta pentru simplu fapt că spitalele la care lucra nu voiau să ia nicio responsabilitate ca să aibă un criminal care este angajat acolo. Și nu voia să le aducă publicitate proastă, nu? Charles Cullen s-a născut pe 22 februarie 1960 în New Jersey, America. Și el a avut o copilărie destul de prostă, să spunem așa, a fost cel mai mic din 8 frați și deși el trebuia să fie răsfățatul casei, nu a fost absolut deloc. La vârsta de 7 luni, tatăl lui decedează și el era un băiat destul de... se considera a fi un băiat destul de urățel. Era mic, era firav, era așa slăbuț și din cauza asta a fost supus bullying-ului și încă de la vârste foarte fragede, adică ca să înțelegeți, la vârsta de 9 ani, a încercat pentru prima dată să își ia viața singur. Și zic pentru prima dată pentru că nu a fost ultima dată. Pe parcursul vieții lui, până ajunge el să fie în închisoare, a încercat să-și ia viața de cel puțin 20 de ori. Așa că da, el a avut o copilărie destul de teribilă și totul s-a dus din rău în și mai rău când mama sa a decedat, când Charles al nostru avea 17 ani și a început să afișeze un comportament extrem de instabil, iar ăsta este momentul în care el se lasă de liceu, se înrolează în armată. În armată la fel a fost supus unui bullying extrem de teribil pentru că până la urmă, el fiind acest băiat destul de antisocial, destul de slăbuț, nu putea să-și facă prieteni, ok? Și automat, dacă nu erai cu ei, erai împotriva lor. După ce a servit câțiva ani buni în armată, a reușit să se întoarcă înapoi și să-și termine școala de asistență medicală. Și a terminat-o cu brio, iar la vârsta de 27 de ani se angajează pentru prima dată într-un spital din New Jersey pe nume St. Barnabas. Cam asta este perioada în care Charles ajunge să se căsătorească cu o femeie. Numele este Adriana. Și Adriana noastră a ajuns să nască de 2 ori, dar au avut 2 copii împreună, totul bine și frumos, el este asistent medical, că știi că destui de mulți bani, bine relativ, ca să trăiască ok, să nu aibă probleme cu banii și problema este că relația lor, căsnicia lor, nu a durat mai mult de 2 ani de zile. Nu numai că Adriana a băgat divorț, a și cerut un ordin de restricție împotriva lui Charles, spunând că este un pericol pentru societate și că este instabil mental. Eu nu înțeleg de ce nu luăm în serios oamenii care fac lucrul ăsta. De ce nu luăm în serios o femeie care zice că omul ăsta este un pericol pentru societate? Nu s-a gândit nimeni, băi, poate chiar este un pericol pentru societate, nu? Nu, lăsați, nu să-l controlăm, Doamne ferește. Și asta este perioada 1988, când în St. Barnabas, la spitalul în care lucra, Charles a făcut prima victimă de care știm noi. Haideți să vă zic cum funcționa modul lui de operare și să vă dau mai exact un exemplu, da? Era această femeie care suferea de probleme cu inima și era pe patul de spital și suferea de aceste probleme, iar Charles, ca să îi curme suferința, îi dădea o supradoză de medicamente. În mare parte, el folosea insulină și digoxină. O să încerc să vă explic, dar practic efectele adverse la aceste pastile, dacă sunt luate atunci când nu trebuiesc luate, îți dau un atac de cord. Și automat, pentru că nu stă nimeni să suspecteze asistentul medical care a avut grijă de această persoană și această persoană oricum suferă de probleme cu inima, a făcut un atac de cord, e automat o moarte naturală, nu? Și un lucru care m-a frustrat pe mine foarte mult, măi, 16 ani de zile. În 16 ani de zile a lucrat la 10 spitale diferite și vă gândiți, băi, din 10 spitale, nu l-a suspectat un singur om pe acest psihopat, faptul că mureau oameni pe capete, pacienți mureau pe capete din cauze naturale, dar majoritatea acestor pacienți nici măcar nu erau pe moarte. Venea cineva cu un picior rupt și murea de durere, bine, murea metaforic vorbind, că nu mureau, ok, nu erau pe moarte, după care mureau de un
atac de cord. Știți voi, sunteți la spital oricum, hei, a murit, da, e ok, e cauză naturală. N-a venit nimeni să îi injecteze insulină sau digoxină. Da, să vă răspund la întrebare, că am început cu o întrebare, nu? Nu l-a suspectat nimeni în ăștia 16 ani de zile? Ba da, fiecare spital în parte l-a suspectat. Bine, nu spitalul, clădirea, oamenii din spital îl suspectau. Colegii lui, manageri sau ce-o fi ei, doctori, rezidenți, îl suspectau. Vrei să știți de ce Charles a scăpat basma curată? Pentru că sistemul medical din America este de tot rahatul. Iertați-mi expresia, da? Dar este totul pentru profit. Sunt extrem de puține spitale care sunt de la stat și majoritatea sunt pe profit. Să vă fac așa o idee în caz că nu știți. O ambulanță, să chemi o ambulanță în America, costă în jur de $2000. Un inhalator, în caz că ai astmă. Nu pot niciodată să pronunț cuvântul ăsta. ASTM, da? În caz că îl ai și ai nevoie de un inhalator, $80. E efectiv incredibil cum dacă tu nu ai bani sau nu ai asigurare în America, ești ca și mort. Așa că automat toate aceste spitale, fiind pe profit și toate aceste spitale, încercând să își deschidă mai multe, știți voi, mai multe clădiri, mai multe specialități, nu știu să vorbesc limba doctorilor, iertați-mă. Mai multe clădiri, da, au nevoie de mai mulți bani și automat profiturile sunt exagerat de mari. Dacă tu ai o persoană care lucrează în spitalul tău, care e un criminal, ok, omoară pacienți pe nedrept, omoară pacienți degeaba, automat tu nu mai vrei să mergi la spitalul ăla, nu? Și spitalul are să piardă foarte, foarte mulți bani. Nu își permite să aibă o publicitate proastă. Problema mea este că tu te duci la spital cu percepția că te duci acolo ca să te faci mai bine. Așa că ce făcea fiecare spital în parte? De fiecare dată când acest om era suspectat, era lăsat să demisioneze în liniște, să demisioneze în pace și oamenii din conducere de la aceste spitaluri se gândeau, da, dacă el demisionează și se duce la alt spital, atunci nu mai e problema noastră, nu? E problema celuilalt spital. Oricum, așa măcar dă jos competiția. Doamne ferește de așa ceva. Nu, refuz. Să vă dau așa un context ca să înțelegeți câți oameni ajungeau să rămână fără suflare de pe mâna lui Charles. Un asistent medical în general pe lună, e doar un exemplu, ok? Un asistent medical pe lună are în jur de 17 pacienți care rămân fără suflare în grija lor. Charles avea peste 60. Asistent normal 17, Charles al nostru 60. Deloc suspicios, nu? Ajungem în 2003. Ultimul loc de muncă al lui Charles este acest spital pe nume Somerset din New Jersey. Este al 10-lea spital pe care îl schimbă în 16 ani de zile. Și cam ăsta este momentul în care totul se duce din rău în și mai rău, pentru că o colegă de-a lui, care, trebuie să înțelegeți, Charles al nostru era destul de carismatic, era un coleg foarte, foarte bun, foarte fericit tot timpul, ieșeau mereu să bea o bere, ieșeau mereu era foarte, foarte social. Așa că toate colegele lui, inclusiv Amy Logren, băi, nu știu să pronunț nume, ce ne facem? Amy a noastră, da, este această asistentă medicală care era colega lui Charles și se înțelegeau extrem, extrem de bine. Problema este că Amy a noastră începe să observe niște lucruri destul de ciudate în comportamentul lui Charles și observă că încep pacienții să moară în grija lui. A început să observe că Charles ajunge să administreze diferite medicamente pacienților, dar medicamente care nu aveau niciun sens medical, adică, un exemplu, te doare piciorul, el îți dă un medicament pentru cap și la un moment dat ea a ajuns să fie chemată de urgență în camera acestui pacient pentru un cod albastru. Dacă nu știți ce este codul albastru, e când pacientul e în stare critică și de multe ori are un stop cardiac sau respirator, ok? E critic, e extrem de critic. Și Amy ajunge de urgență în această cameră, în momentul în care îl vede pe Charles cu o seringă în mână deasupra pacientului și în această seringă era insulină. Și în mod normal, ok, nu este anormal să administreze insulină acestui pacient care este în cod albastru, dar problema era că pacientul nostru era alergic la insulină și din păcate a sfârșit tragic. Ancheta începe și, bineînțeles, la fel ca celelalte 9 spitale, cei care sunt la conducere a acestui spital, această manageră încearcă să ascundă totul sub preș. Încearcă să ascundă fișele medicale ale pacienților care au trecut prin mâna lui Charles. Și chestia asta, obviously, este ilegală, dar femeia asta nu voia ca să fie acuzată că sub conducerea ei este acest asistent medical care ajunge să lase oameni fără suflare. Așa că ce face? Îl
lasă pe Charles să demisioneze în pace. Îl lasă să demisioneze în liniște. Nu a deschis nicio investigație, dar Amy, bineînțeles că a alertat autoritățile și niște detectivi au fost foarte, foarte determinați să îl prindă pe acest individ, pentru că el, dacă a demisionat în pace, acum are tot dreptul să se angajeze la un alt spital și să o ia de la capăt. Investigația a durat mai bine de 3 luni de zile și în astea 3 luni de zile trebuie să înțelegeți că detectivii nu vorbesc limba doctorilor, să spunem așa, adică ei aveau niște fișe pe care le scoteau și scria acolo asistentul medical și ce medicamente au scos în ultima lună, să spunem așa. Și ei se duceau la acest spital și erau ceva de genul: hei, avem nevoie de toate aceste fișe, da? De când lucrează Charles aici, de un an jumate, de când lucrează el aici, iar oamenii mei erau ceva genul: da, să știți că aceste date se șterg și le avem doar pe cele de 30 de zile încoace. Un lucru care era obviously o minciună și într-un final detectivii au încercat să intervieveze fiecare om care a lucrat cu Charles în parte și ăsta este momentul în care detectivii cu colegii lui Charles, îi lua pe rând unul câte unul, trebuiau să fie în acest interviu, să fie în această anchetă, să fie luați la întrebări și în aceeași cameră era și managera spitalului și practic această manageră punea presiune pe fiecare coleg în parte ca nu cumva să dea prea mult din casă. Ok. Când ajung detectivii să vorbească cu Amy, această manager a trebuit să plece de urgență și ăsta este momentul în care Amy a reușit să le spună absolut tot detectivilor. Să le spună: hei, știți, eu l-am văzut pe omul ăsta cum a cam otrăvit pe cineva, așa că Amy se alătură investigației, efectiv se alătură, stătea seară de seară cu acești detectivi și Charles încă vorbea cu ea. Amy părea să fie de partea lui și efectiv îl ajuta foarte mult, îl îndruma în această viață și eu nu pot să-mi imaginez stresul pe care îl avea această femeie, pentru că ea nu era un detectiv, ea nu făcea parte din autorități, ea pur și simplu era o asistentă medicală care a fost colegă cu el și erau prieteni, doar că ea în punctul ăsta știa că vorbește cu un criminal. Am văzut documentarul pe Netflix, mi s-a părut genial și arată majoritatea lucrurilor din perspectiva ei și e efectiv teribil, doar că un lucru foarte important cu Amy, detectivii nu vorbeau limba doctorilor, însă ea o vorbea și automat îi ajuta foarte mult să citească aceste fișe și să vadă ce discrepanțe sunt în ele și de câte ori Charles a nostru a scos digoxină și insulină când nu trebuia să o facă. Într-un final, Charles a fost prins când Amy s-a văzut cu el la un pub, a purtat un microfon ascuns și a reușit să îl facă într-un fel sau altul să recunoască și ăsta este momentul în care în 2003 Charles Cullen a fost arestat în sfârșit și el a recunoscut doar 39 de victime. Însă nu s-a confirmat, nu s-a confirmat, dar este presupus și este o foarte mare posibilitate ca el pe parcursul a acestor 16 ani să fi făcut 400 de victime. Bineînțeles că a fost și examinat psihologic și psihologii au spus că suferă de grave tulburări de personalitate și depresie. Această depresie pe care o are de când era mic, de tot, de la vârsta de 9 ani. Și motivul pentru care a făcut-o, el a zis că a făcut-o ca să le curme suferința. Era clar că, bine, mulți sufereau dintre ei, dar nu era suferință de aproape de moarte. Era pur și simplu o suferință care putea fi rezolvată și el a spus că doar a vrut să le facă un bine, dar de fapt el a vrut să o facă pentru că voia să aibă control asupra vieților celorlalți. Într-un final, el a colaborat cu autoritățile și le-a dat orice informație a putut și a făcut lucrul ăsta ca să nu primească pedepsa cu moartea, iar la tribunal a zis că nu vrea să primească niciun avocat pentru că oricum el are de gând să pledeze vinovat și nu are de gând să irosească resursele statului. La proces nici măcar nu a avut tupeul să se uite în ochii familiilor victimelor când vorbeau la tribunal și efectiv omul ăsta nu a avut pic de remușcare și la un moment dat a și zis că dacă el, atunci când avea 9 ani și a încercat să-și ia viața singur, ducea lucrul ăsta până la capăt, era mult mai bine că toate lucrurile astea nu s-au întâmplat. El voia să fie prins pentru că efectiv nu putea să se oprească. În martie 2006, Charles Cullen a primit de 11 ori închisoare pe viață, fără posibilitatea de eliberare condiționată. Încă se află astăzi acolo, are vârsta de 64 de ani. Și vreau să vă spun motivul pentru care am făcut acest caz. În primul rând, sunt tare conștientă că acest caz nu a fost grafic, nu a fost prea multă violență implicată, dar ce m-a frustrat pe mine cel mai mult, da, v-am zis și vă mai repet, cum pot oamenii ăștia timp de 16
16 ani de zile, oamenii care sunt la conducerea acestor spitale, tu când te duci la un spital, nu te duci de bunăvoie și nesilit de nimeni, te duci acolo pentru că ai o problemă, te duci acolo pentru că ai nevoie de ajutor ca să nu mori, ca să ai o sănătate în viața asta, pentru că degeaba ai bani dacă n-ai sănătate, ok? Vorba asta mi zice mama, efectiv în fiecare zi când vorbesc cu ea, mama îmi zice sănătate să avem. Și are dreptate, ok? Pentru că poți să ai oricâți bani vrei tu pe lumea asta, dar ai nevoie de sănătate. Și unde te duci ca să găsești sănătate, ca să îți îmbunătățești sănătatea? La doctor. Unde găsești acești doctori? Bine, poți să găsești la cabinetul medical, dar găsești acești doctori în spital. Și te duci la spital și asistenții medicali, asistentele medicale sunt unii din cei mai importanți oameni în această instituție și unul din ei să fie cel care efectiv trage toate ațele și să fie cel care, da, te văd că plânge leacă, ce te doare, nicio problemă, stai așa că am eu o injecție cu insulină. Și ce mă frustrează pe mine cel mai tare este că oamenii care au fost responsabili de a-l lăsa pe acest om să își facă damblaua 16 ani de zile nu au primit nici măcar nu au fost investigați și mulți dintre ei au și fost promovați și cel mai probabil astăzi 2024 acești oameni încă sunt la conducere. Și sunt sigură că dacă sunt alte persoane, dacă sunt alți doctori, asistenți medicali care fac lucrul ăsta, ar face exact aceeași chestie. Nu este problema noastră, este problema altui spital, pentru că nu vrem să avem o reputație proastă. Și aici vă las cu acest caz, sunt conștientă că nu a fost atât de lung, aveam nevoie de unul puțin mai scurt, ok, pentru sănătatea mea mentală, dar am văzut documentarul pe Netflix, nu mai știu sincer cum se cheamă, cred că se numea nu doctor, că nu era doctor, stați așa că-l găsesc. Da, nicio treabă cu ce ziceam. Capturing the Killer Nurse, așa se numea. A fost foarte, foarte interesant acest documentar. În ultima vreme am început să mă uit la foarte documentare de pe Netflix, pentru că n-am mai intrat de foarte mult timp și au apărut multe de când m-am mai uitat eu ultima dată la unul. Dar îl recomand, atâta vă zic că îl recomand. Mi se pare teribil, sunt tare, tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea. Apreciez din suflet, vă iubesc enorm, enorm, enorm de mult. Nu cred că pot să vă spun cât de mult pot să vă iubesc și cât de mult pot să vă apreciez că a stat aici cu mine până la final. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Acolo avem tot felul de chestii interesante. Dacă vreți să mă susțineți și într-un alt mod, puteți vă alăturați membrilor acestui canal. Acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul Charles Cullen care m-a enervat, iar până trauma viitoare, stay safe. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Nu mai fac mic check. Dacă nu merge, atunci acest om... Nu mai vorbesc despre el și gata, ce să mai... It is what it is, să mai întâmplă, Boris, te mut, puiul meu. E a doua oară când filmez videoclipul ăsta. Prima dată nu mi-a mers microfonul.